Mergi mai ușor cu aia. De mane. Nu mergi din chefon. Toți. Dacă mă mai lași odată jos să-ți fac post. Mă mai lași odată jos să-ți fac post, ca să știi. Ok, ai post. Mă mai lași odată jos să-ți fac post. Și pentru ce stai Toricon pe mine? Ia zi, Că am voie. Că văd că cer FV și eu nu Achille de cred că ai multe ori. voie. Ce? Păi și ce dacă am cerut? Și ce dacă am cerut? A? Ce? Vezi că în regulament Ce scrie dacă că am pot să cerut? stau recon pe oricine cât vreau eu, știi? Nu abuziv, vorul meu, Ce? înțelegi? Stau Nu de 2 abuziv, minute pe nu. tine, mane. Nu știu cum să zic. Ți se Ba, pare și că e eu, ceva păi, abuziv? Da, păi și eu în 2 minute pot să fac de toate, frate, înțelegi ce zic? Păi da, în 2 minute, uite, pot să-ți dau acum jail că mergi cu 300 la oră pe aici. Că se cheamă HD ăsta, știi? Ce? Da. Da, vorul, înțeleg ce E vrei jail, nu? Zi. Ce mă? Uite, o țără pe el așa. Lasă-mă toată jos. Roberto, intră Discord, mă, pana. Bă, n-am baterie la telefon, dacă e să mai Bro, n-am. Dacă o să fie un filtru de poziții, știi toată lumea ce a de făcut, da? Am uitat să zic la mână. În cazul în care mi-au căutat poliții. Mă zi eu, în cazul care nu oprește, că sigur nu oprește ce dreptul să spune în baști, zici că sunt blestemată, gabăr, să mă rog, familie, de discarea de la Igheta acolo alarma. Intra prosul de bani a Robert, că mai bine la zi. Da, și mă, că zicea ceva important, spune. Atunci continuă cu cea vrea. Da, mi-am întâlnit. Care știa fără ei. Așa? Cu fără ei. Adică să stai spune că cu fără ei, fără să fie văzut. În cazul în care ne opresc și văd mortul, se pare că doarme, nu am auzit de la asta. Omul când îi bat, doarme sporă eu. Eu nu știu să sporă, dar pot foarte bine să puier. Da? Vezi că fac ăștia angajați la Sambo Ciocărie. Tu n-auzi că zicea de sforit și nu de făierat? Mamă, să moară, mamă, stai tare! Bravo! Da, da, nu e rău. Da, nu cred că e nevoie. Bă, să nu știi de făcut câteva